primeira taça, mandato de crise. O Salvador não vai se contar se vai te atender. Representa aici o serie de privilegii. Nu puteți să reprezentați pe nimeni atâta timp cât nu aveți mandat scris. Am mandat telefonic. Vă rog să dați telefonic. Ce e telefonic? Asta e lipsă de bun simț. Nu sunteți primar, nu aveți și căutam în această sală. Dacă erați primar... Două calități. Sunt consilier județean. Ai altceva. Sunt mandatat de un deputat să reprezint. Asta este altceva. O fac public și dacă se va întâmpla să nu fie așa, voi răspunde. Nu sunteți mandatat decât... Puteți avea mandat pe bază de bun simț, scris, sub semnătură. Nu se putea da mandat scris, că astăzi era acțiune în Parlament. Domnul... Lăsați-ne cu acțiunile din Parlament, că știm și noi despre ce este vorba. Când se citește moțiunea de cenzură, nu stă nimeni în Parlament să o asculte. Vă anunț că dacă nu părăsiți respectuos sala în care n-aveți ce căuta pentru faptul că nu aveți un mandat scris și o interpretez ca pe o lipsă de respect, vă spun foarte categoric că dacă veți încerca să perturbați întâlnirea noastră de astăzi sau să vă exprimați puncte de vedere într-o întâlnire la care nu ați fost invitat și la care nu puteți participa, dar sigur, educația și bunul simț vă îndreaptă pe dumneavoastră să procedați cum vă dictează conștiința, vă relatez că voi evacua sala cu dumneavoastră. La astfel de dezbatere ar fi trebuit să participe, așa cum am spus, și parlamentarii PDL, pe care i-am invitat, însă, după cum vedeți și dumneavoastră, aceștia sunt absenți, fără comentarii. Stimați colegi, am pornit în anul 2010 cu un deficit bugetar de 25%. Pentru a putea pune în aplicare planurile de dezvoltare gândite la începutul anului 2010, Consiliul Județean avea nevoie de suma de 322,8 milioane de lei și a primit doar 240 de milioane de lei, în timp ce sectoare ale Bucureștilor conduse de PDL au venituri de circa 15.000 de miliarde, iar la finele fiecărui an restituie la bugetul statului, pentru că nu pot cheltui aceste sume, sume cuprinse între 1.000 și 4.000 de miliarde. Iată așadar că minus 25% a fost politica publică a guvernului Bor încă de la începutul anului 2010. Un guvern care a redus nu cu 25%, ci între 40 și 50% salariile, cu 15% indemnizațiile de șomaj și cu 50% perioada de concediu maternal. Revenind la bugetul Consiliului Județean, actualul guvern al României nu s-a mulțumit doar să aloce fonduri insuficiente administrației județene, dar a continuat într-un mod mizerabil să ciuntească bugetul județului pe tot parcursul anului. Prin ordonanță de urgență a Guvernului numărul 55 pe 2010 au fost reduse cu 20% prevederile bugetare ale semestrului al doilea, prin șmecheria golănească făcută de ministrul Sebastian Blădescu, ministrul Finanțelor, care a trecut în trimestrul 4 toate sumele despre care eu vorbesc, iar prin ordonanța Guvernului numărul 18 pe 2010, Guvernul Boc a redus bugetul județului Vrancea cu suma de 15,8 milioane lei, adică 158 de miliarde de lei vechi.